A început curățenia generală și în București. Startul a fost dat chiar de edilul capitalei Sorin Oprescu și de câțiva angajați ai primăriei. Au pus mâna pe lopeți și s-au apucat să planteze pomi și să zugrăvească blocuri. Totul sub atenta supraveghere a locuitorilor, care au urmărit de pe geam cât de sârguincios le sapă grădina primarul și echipa lui. Împreună cu câțiva directori din Primăria Capitalei și voluntarii ai unor ONG-uri, primarul general Sorin Oprescu a participat la lansarea campaniei Capitala Crește Verde. Primăria încearcă să fie un exemplu în chestiunea asta, pentru că nu pentru că ar avea nevoie oamenii de un exemplu, în mod sigur n-au nevoie, dar pentru ca să-și aducă aminte că vor să trăiască în condiții mai bune. Cel puțin toți o spun. Edilul Capitalei a săpat cot la cot cu voluntarii. Locatarii blocului în fața căruia se făcea curățenie au participat și ei, însă doar de la ferestre. Nu locuiesc aici. Sunteți voluntar? Da. Și de ce ați plantat? Pentru că așa se plantează primăvara. Avem de plantat un gar viu, am venit din partea primăriei. Elanul vecinilor dumneavoastră care au ieșit să vă ajute. Majoritatea sunt în vârstă. Au ieșit cu privirea pe geam. La 3 camere sunt cu botezul azi. Vecinii au toți o scuză. Bună ziua! De la Antena 1 vă deranjez. Sunt în curățenie, îmi pare rău. O întrebare. Dânsul e în curățenie. În apartamentul propriu. Să încercăm în altă parte. Da, se face curățenie. Deocamdată să pregătesc că am un copil mic. Primarul are și el o explicație, dar și o teorie proprie. Tineretul e obosit, că vine de la discotecă, da? Aseară a fost vineri seară. Las că e și ea tineri, că și ea ajung la 50 de ani, că biologia nu iartă pe nimeni. După ce a plantat copaci și a săpat șanțuri, Sorin Oprescu a participat și la deschiderea unui loc de joacă pentru copii amenajat în Parcul Tineretului. Perioada 15 martie-15 aprilie a fost desemnată Luna Curățeniei, eveniment dedicat protejării mediului în București. În cadrul acestei ample acțiuni, 100 de blocuri și 100 de spații verzi din capitală vor fi reamenajate. Mai bine de 1,5 milion de litri